de-a mea, poate știți unii dintre voi, ea este în București. Din nou vă invit să vă uitați pe paginile ei și cu Anca Maftei lucrăm de 4-5 ani de zile deja. Ea a avut un parcurs de la clienți 1 la 1, apoi la cursul online și acum predă propria ei metodă. Ideea este că Anca Maftei a câștigat din ianuarie până în iulie cu un program al ei 400.000 de euro. Asta ca să vă scoateți din cap că nu se pot face bani din meseria noastră. Da? Acum, ea nu-i face doar din 1 la 1 acești bani, evident. Are un program în care formează la rândul ei alți studenți, alți cursanți. Da? Însă, voi aveți în mână o meserie foarte prețioasă și să știți că putem să trăim din ea până la sfârșitul vieții noastre. Pe măsură ce trec ani și situația socio-politico-economică din lume se înrăutățește, meseriile de ajutor 1 la 1, de consiliere, de terapie, de coaching, da? De vindecare și evoluție, vor fi din ce în ce mai prețioase, pentru că nici inteligența artificială